'cause we had a good time. Broke all the rules, played all the fools. Yeah, yeah, they show us a good time. I was shaking all the knees. Could I come again, please? When the stand is once a kind. Peter! Oh, thunderstroke. Yeah, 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 thunderstroke. Thunderstroke. Yeah. I'm shaking all the knees. Could I come again, please? Oh. Wow, wow, wow. Darn. Wow, wow, wow. Darn. Oh, thunderstorm. Thunderstorm. Hey, yeah, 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 thunderstorm. Thunderstorm. Will you be thunderstorm? It's a man. Well, do we find? Yeah, it's alright. Well, do we find so fine thunderstorm? Yeah, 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 thunderstorm. Yeah, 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 thunderstorm. Thunderstorm. You mean thunderstorm? Love it this. Rebels. Are you ready? You mean thunderstorm? Yeah. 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 Ooh. Yeah. Yeah. Ooh. Bună seara, Pitești! Bună seara, România! Băieți, așa de bine m-am simțit aseară la voi împreună cu Gothic, Anton și restul formațiilor, încât mi-am uitat foile și o să mai am nevoie de niște foi aici, că trebuie să vă spun. Astăzi eu am fost angajat, apropo, mă cheamă Alexandru Arnăutu Vraciu, mă găsiți pe Instagram, pe YouTube, puteți da follow, pentru că vreau să fiu următorul concurent al lui Dorian Popa pe Instagram. El are 2 milioane de urmăritori, eu am 1000, dar în seara asta o să am 2000, că sunt sigur că o să, cel puțin 5 oameni o să-mi dea follow după seara asta. Deci, Alexandru Arnăutu Vraciu, mulțumesc pe Instagram ceea ce vă dorești noastră. Hai să facem un joc. Cine din Pitești să aplaude, sincer? Cine nu-i din Pitești să aplaude, sincer? Vino cu ok. Cine ascultă rock? Momentul ăsta în spectacolul meu de stand-up se numește Scurtă la mâine, așa că fiți atenți. Deci, cine nu ascultă rock, maneliști să aplaude, hai! Ok? Ce să vă mai întreb eu? Și băi, cine o vine la agățat în seara asta, sincer? Fetele care au ieșit la agățat în seara asta să aplaude? Rockmina? Ok? Băieții care au ieșit la agățat în seara asta. Aveți grijă că sunt foarte multe minore, dar am citit că pentru voi în Pitești vârsta minimă este de 16 ani, așa că e ok. Bun. Cine a fost aseară să aplaude la spectacol, în prima seară? Cui a plăcut? A fost ok, nu? Yeah! În seara asta avem foarte multe formații și am să vreau să-i aplaudați pe rând pe fiecare, să vă distrați cu ei. Am vreo 2 trupe consătene de ale mele din Iași. Eu am făcut 14 ore din Iași până la voi aici la Pitești. Deci, vedeți? Puteți să mă aplaudați o leacă, că e mult de mers 14 ore. Mersi mult, să rămână. Thank you! Îi avem pe Voodoo Child din Iași. Go fucking crazy! Îi avem pe Bucovina! Dar primul care deschide show și are cele mai mari cojones pe care nu le-am văzut, dar oricum le vedeți din așa,
Este Luca. Luca vrea să vă spună ceva acum. Luca, spune ce ai de zis. Wow, wow. Salutare, dragi prieteni! Oh, yeah. Unde la Păi, zile ce vrei să le spui. El este Luca. Câți ani ai, Luca? 10 ani. Aplauze, 10 ani, man, ești nebun. Și ce o să faci tu în seara asta aici la Rebel X? Ce să fac? Ai venit după fete în seara asta? Nu, am venit să fac show! Și cu ce te ocupi? Cânti la vioară? La ce faci? La ce cânti? Ce vrei, La ce cânti? La tobe! Oh! Și care este formația ta preferată? AC/DC. Vă place AC/DC? Ok, vreau să mulțumesc până recuperez eu foile. Vedeți ce profesionist sunt, că foile mi-au zburat deja. Vreau să mulțumim foarte mult primăriei, da, din Pitești, pentru că o lăsat rockere să se joace în seara asta. Aplauze. Fără primărie, știi cum? Știi cum se închide totul? Plecam acasă imediat. Așa, Centrului Cultural, aplauze. Mulțumim partenerilor Kiss FM, Magic FM, Vraciu FM, nu uitați pe Instagram. Mulțumim lui Cătălin de la Contacte Culturale, că scrie acolo frumos și despre mine și despre festivaluri. Aplauze, v-am zis scurtă de pe mâine, așa, ok. Luca, vrei să spui ceva înainte să intri? Altceva? Da. Ce? Zile. În afară că cânt eu acum, o să cânt cu Fără Vise! Mai târziu!